Bună ziua, bună seara, bună dimineața, bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, Presia Clar Viziune, citirea pe foaie. Am să vă fac astăzi citirea următoarelor 48 de ore. Este marți și în mod normal cam i-a venit rândul, să zic așa, următoarele 48 de ore pentru doamne, da? A ieșit prima dama de tobă, dama de verde, să vedem care urmează, dama de roșu, după aceea probabil cu siguranță dama de ghindă trebuie să o căutăm. Între timp doresc să vă mulțumesc pentru prezență, sprijin, like-uri, noilor abonate și prezență, bineînțeles. Dacă încă nu v-ați abonat și considerați că rezonați cu stilul meu, vă aștept cu mare drag, este gratuit, apăsați doar butonul de abonare și clopoțelul ca să primiți videourile în timp util. După cum v-am promis, sper că fac astăzi și citirea pe inițiale, un pic mai pe seară. Și uite, am zis că merg la librărie să iau alfabetul, ca să știți la ce literă sunt. Da, vă bucurați, a? Da, păi cum? Promit eu chestii, nu prea mă țin de cuvânt întotdeauna, adică de ținut de cuvânt mă țin, doar că nu în timp, în timp real, în timp normal, când promit, dar de făcut le fac până la urmă. Dar credeți-mă, dacă aș avea doar YouTube-ul și doar pe dumneavoastră, ar fi wow. Am trăit non-stop împreună, doar că nu este posibil așa ceva. Bun, haideți să începem cu dama de tobă și Atena cu ochii căprui, cu pielea albă, bine făcută sau plinuță. Următoarele 48 de ore. Carte luminată de la Dumnezeu lăsată, patru posturi am postit și am pus nume de ghicit, astăzi de deschid pentru dama de tobă, de-o fi de bine să vă luminați, de-o fi de rău să vă întunecați. Amin. Ia uite ce din... Sunteți pe drumuri, faceți niște schimbări sau chiar un drum, vă bucurați de el, ia uite ce frumos a căzut, vă bucurați de el, un bărbat de roșu care vă gândește tare tare. Sunteți între unul de ghindă și unul de roșu, ăla de ghindă e de la drum sau la drum. Eu uite-te și tu ce carte frumoasă a căzut, dar haideți să vedem și masla în sine. Da, sunt oamenii cu gândul la voi. Ați început să vă faceți cumva curat și la propriu și la figurat, probabil și în casă. Și curățenie, văd curățenie generală sau între prieteni, amici, cunoștințe. Ați început să vă relaxați, să nu vă mai doriți, chiar să vorbiți cu toată lumea. Sunteți setată acum, uite, vezi un necaz, sunteți un pic supărată, blocată pe o chestie, dar nu vreau. A căzut cartea, dar nu vreau să o iau. Sunteți, da, haideți să vă spun, unele dintre voi stați cu gândul la un bărbat de verde, deci ochii verzi sau albaștri, care probabil nu este singur, este cu una de roșu sau de ghindă sau poate să cadă oricum femeia lui. Ați fost supărată din cauza lui, o să vă împăcați un pic, dar nu pot să zic, bărbatul ăsta vine de la drum sau nu este lângă voi, oricum nu este în același oraș. S-ar putea întâmpla să mai luați legătura cu el, să mai vorbiți, să vă împăcați ca și amici. Deocamdată nu se întrevede o împăcare definitivă sau un divorț în partea cealaltă sau o separare. Bun, și să trec că asta a fost mesaj. Haideți să vedem în casă pe curând tot ăsta de verde. Uite, vezi, am zis eu că vine ăsta, dar nu definitiv. Bun, haideți să vedem următoarele 48 de ore, sunteți puse pe drumuri, veți face multe drumuri scurte, altele dintre voi sau careva dintre voi va pleca și în acest weekend în străinătate, sunt următoarele 48 de ore, dar totuși cade un drum de graniță la cineva.
la una dintre voi, probabil că veniți, plecați, cine știe ce faceți, sau poate dacă locuiți și în graniță, este aproape același lucru, că și dacă treceți granița să vă luați o pâine sau un pachet de țigări, cam tot aia este. Văd că începe să strângeți bani sau v-ați mai rezolvat din probleme și din datorii, ați mai dat câte ceva, sănătatea este bine aspectată. Altele dintre voi în zilele ce urmează o să vă cumpărați ceva. Văd aici o bijuterie, în orice caz o să vă luați, o să vă cumpărați ceva în următoarele zile sau cel puțin vă hotărâți să vă luați sau vă gândiți, e ca și cum ați strâns bani ca să vă cumpărați ceva frumos sau poate și ceva de îmbrăcat, dar mie aici mai mult mi-arată ca o bijuterie sau ca o poșetă. Aveți, n-aveți servicii, aveți noroc de dăruleți, o să mai aveți bănuți, primiți, aveți vânzări, cliente sau ce faceți voi acolo, dar și cheltuiți. În altă ordine de idei, ați dat, da, și pentru niște acte, v-am spus, ați dat niște bani, poate v-ați plătit o rată sau v-ați dat vreo datorie. Pe dragoste, de asemenea, sunteți liniștite și chiar dacă sunteți singure, e ca și cum nu vă mai interesează nimic sau nu vă interesează. Văd că sunteți în stand-by cu cel de ghindă. Bine că n-am mai căzut, măcar acum n-am mai căzut când rupsese palele, ca să zic așa, vorba italienilor. Dar ce vreau să subliniez, că sunteți foarte bine gândite de un bărbat de roșu, din partea căruia aveți primi o veste sau un mic dar, vorbiți, mesaje sau chiar și niște bănuți puteți primi. Nu contează că este prieten, soț, iubit, deci nici nu contează cine este. Parcă v-ar ajuta cu un dar mic de bani sau cu vă ajută, vă sprijină într-o problemă. Iar cel de verde vă vine în casă, o să vă mai vină în casă, va veni, vă vine sau vă sună și vorbiți cu el acolo unde el există. Dacă deja sunteți căsătorite cu el, lucrurile se pare că merg spre bine, să zic așa, o să aveți mai multă armonie. Haideți să vedem ce mai cade pentru următoarele 48 de ore. Ia uite, dragoste, aveți noroc de dragoste. De o dragoste pierdută, deci dacă ați pierdut o dragoste, indiferent care bărbat este, el apare, da, în următoarea perioadă. Altele dintre voi veți sta în stand-by până în decembrie, după care probabil o să vă treacă o suferință după cineva. Ăsta de roșu e, baie, și ăsta a fost amințit. În fine, a mințit, n-a mințit, nici ăsta n-a fost sau nu este prea corect, dar în fine, niciunul nu mai este în final, așa că luați doar ce vă convine și ce este bun pentru voi. Apropo, nu uitați că este etalare generală, colectivă, deci nu aveți cum rezona, da? Niște acte pe care o să le faceți în săptămâna asta și veți fi foarte susținute, da? De haina de stat, indiferent ce acte veți face, veți face săptămâna asta. Rezolvați ceva ce așteptați de foarte mult timp, iar ăsta de verde va veni în continuare cu vești, cu vești bune, cu mesaje și se pare că în viitor totuși mai faceți niște acte cu el sau la limită, uite, e de la drum ăsta, v-am spus eu, e de la drum, pleacă, vine, pleacă, vine, dacă unul ăsta aici aș vrea să cred că este un nou început, dar foarte greu. În orice caz mai aveți de așteptat după el dacă l-așteptați, adică n-aș putea spune că anul ăsta se întoarce la voi. Uite, vezi exact ce spuneam, a căzut muntele, deci este clar că aveți, sunteți în relația cu acest bărbat, aveți doar o speranță, dar sunteți blocate și multe probleme ați avut cu el. Adică îl vreți și nu-l vreți până la urmă, că vă gândiți că vine iar cu pachetul ăsta în spate de probleme, de boală, de discuții și ce ați mai avut voi acolo. Vă este frică să nu mai pierdeți odată ce ați pierdut, ca și cum ați consumat bani cu el sau dumneavoastră ați fost locomotiva sau. Dar omul la suflet este bun, practic, e săritor, e nu știu ce, dar e foarte mare consumator. Haideți să vedem pentru cei cu care sunteți acum.
Uite ce frumoasă carte, deci săptămâna asta vă cade prietenie, o relație sinceră cu soțul, iubitul sau ce aveți. Trebuie să se mai... Văd aici că aveți și un bărbat care are vicii, dar în mare parte aveți o stabilitate armonioasă în următoarele zile, dar acolo unde aveți parteneri sau se lasă liniștea, chiar și cu foștii vorbiți cu ei și se mai echilibrează energiile. Cele care sunteți singure, veți face niște acte în urma unui eșec. Văd că umblați pe la case de stat, deci primării, spitale și așa mai departe, pentru rezolvarea unor acte cu femeia asta de verde. Aici le veți face. Haideți să vedem și un sfat din partea îngerilor Indigo pentru zilele acestea. Uite, e timpul să creezi, deci muncește mai mult, apucă-te de ceva, apucă-te de croșetat, de citit și cereți iertare, cere iertare celor care i-ai supărat în zilele astea ca să ai probabil mai mult spor. Așa, cere iertare fără rugăciuni, cere iertare, cereți ție iertare, cerei mamei tale iertare, cerei tatălui tău acolo unde mai sunt, cereți iertare, cere iertare lui Dumnezeu pentru toate păcatele tale. Pentru că o să-ți meargă, deci ai niște zile foarte bune, în sfârșit ți s-a deblocat ceva și nu mă refer neapărat pe dragoste, mă refer pe probleme, servici, spital, alte probleme pentru alte persoane, că văd că tot timpul ajuți, dai, în fine. Bun, mai departe, dama de verde, dama cu ochii verzi sau albaștri. Carte luminată de la Dumnezeu, lăsată 4 postiții în postiție, am pus nume de ghicit, să te deschid. Pentru dama de verde, de-o fi de bine să vă luminați, de-o fi de rău să vă întunecați, amin. Și voi sunteți supărate pe dragoste, tot nu terminați ceva sau tot nu vă convine ceva, nici vouă zilele astea sunt... Nu știu dacă e așa mare supărarea încât cred că aveți mai mult nervi decât... supărare. Sunteți mai nervoase așa. Mai haideți să vedem, sunt pe sănătate. Uite, vedeți? Dacă nu vă simțiți voi un pic mai rău zilele astea. Dar eu cred că nu este chiar ca o boală. Vă simțiți mai rău sau aveți... Cred că aveți o oboseală cronică, o somnolență. Nu că vă simțiți neapărat rău, vă este somn în continuu. De zilele astea veți fi pur și simplu obosite, unele dintre voi sau altele pur și simplu suferiți pentru boala unui bărbat de roșu. Da? Haideți să vedem mai departe. Vă iubește o fată, aveți doi copii, o fată și un băiat. Uite, e aici, fata vă iubește mai mult, băiatul vă dă încă la spate. Nu prea e convins că se va întoarce și ăsta până la urmă, dar mai târziu și văd că vă rezolvați o problemă de bani care sunt foarte puțini, dar e ca și cum semnați ceva pentru un ajutor, pentru niște bani sau ceva, dar sunt puțini într-adevăr, dar măcar vă rezolvați. Cei cu care intrați în contact zilnic, persoanele cu care sunteți în contact zilnic, se pare că zilele acestea vor fi un pic mai bune sau mai liniștite. Altele dintre voi o duceți bine cu un bărbat de verde și cu unul de roșu, acolo unde ei există. Cineva din trecut de tobă, un bărbat de tobă, este cu gândul la voi, la servici care aveți servici și se liniștesc lucrurile, veți găsi soluție la anumite, nu știu, documente, cifre, vă ies niște calcule. Bine, așa poate faceți calcule și acasă, ce să cheltuiți, ce să nu, dar nu prea văd chestia asta. Veți primi și daruri mici, un cadou sau... un dar, uite, vezi, și exact îți vine bucuria. Unele dintre voi se vor bucura că veți fi sunate de un bărbat care are uniformă
sau vă veți împăca cu un bărbat care căruia i-a plăcut să facă pe șeful toată viața, sau luați legătura cu cineva care vă va rezolva o problemă. Și bineînțeles că oricum el e fals și așa, dar în toată falsitatea lui cândva a existat dragoste. Altele care sunteți singure în 4 săptămâni sau 4 luni, vă veți găsi și voi pe cineva. Uite, iar bucurie în casă, gelozie acolo unde sunt bărbații. Aveți grijă unde sunt bărbații, în sensul că un pic de gelozie, dar nu cred că e soțul aici. Cred că cele care sunteți într-o relație, deci nu mai îmi spuneți că nu știu ce spun când zic cred, că asta este vorba mea. Când spun cred că, deci chiar așa este, da? Aici nu e vorba de soțul vostru, aici cele care sunteți în relație, aveți parte de un pic de gelozie. Eu cred că la unele dintre voi cineva o să vă sune, o să vă caute când sunteți cu actualul. Eu așa zic că e un pic pentru că cineva aici vă urmărește, vă gândește, sunteți într-o gelozie, multă dragoste în viitor o să vă cadă, vă veți îndrăgosti și nu numai voi, ci și cineva. Vi s-a schimbat cartea pe dragoste, veți avea mai mult noroc în dragoste, iar cu banii și cu examenele, în sfârșit, ați început să fiți pe drumul cel bun, exact ce spuneam, și v-a căzut ancora, deci vă ancorați într-o nouă situație cu bucurie. Clar, o să vă găsiți drumul pentru o stabilitate, afacere, căsătorie, schimbare de casă, da, orice aveți de făcut, și veți avea și hotărâri în zilele care urmează. Veți lua hotărâri pentru o casă cu un bărbat de roșu pentru unele dintre voi, alții pot fi și cu ochii verzi sau albaștri, pot fi și zodia vărsător, taur, născuți pe data de 2 în orice lună, născuți pe data de 26 în orice lună, sau poate sunteți chiar și voi născute pe 26, și bărbații din luna februarie veți avea noroc cu ei, dar nu neapărat. Asta este, mă rog, la modul general, dar nu este obligatoriu, deci toate aveți șansa să vă meargă foarte bine pe această stabilitate cu acești bărbați, sau poate nu sunt neapărat iubiții voștri, că uite, de exemplu, aici îmi cade un bărbat care a umblat mult în străinătate, da? Și aici nu este neapărat iubitul vostru, poate fi și un tată sau un frate sau un cumnat sau pe cineva care aveți în străinătate care vă va sprijini. Uite ce dragoste acolo unde sunteți, aveți iubiți prieteni, soți, pasiune, înțelegere, iar altele dintre voi nu mai, într-adevăr, nu mai faceți neapărat dragoste cu soțul vostru, dar totuși iubirea platonică, acea iubire platonică există. Altele dintre voi sunteți în trio relațional, aveți un amant și într-adevăr nu veți fi cu el, dar vă dorește, dar nu puteți fi cu el. E ca o dragoste interzisă, mai ales dacă sunteți născute pe data de 24 în orice lună. Și un sfat din partea îngerilor Indigo: vei fi înțeles. Deci ești înțeles, așa că exprimați-vă doleanțele pentru că veți avea înțelegere în aceste zile. Da? Mai departe mergem cu dama de roșu, dama de la brunetă la blondă, cu ochii căprui și cu pielea normală, nici neagră, nici albă. Carte luminată de la Dumnezeu, lăsată 4 posturi, ți-am postit, ți-am pus nume de ghicita să te deschid pentru dama de roșu, de-o fi de bine să vă luminează, de-o fi de rău să vă întunecați. Amin. Dama de roșu, următoarele 48 de ore. Haideți să vedem și la voi schimbări, drumuri, faceți drumuri cu un bărbat brunet cu ochii negri, mergeți cu cineva să, probabil, să faceți cumpărături, să vă rezolvați niște probleme, cădeți cu ele în drumurile de zi, sau pur și simplu vă întâlniți cu
cu el, sau poate chiar și sunteți cu el, că vă cade foarte aproape. Da, aici, bun, vă vine o, deci, ori a venit preotul la voi, ori mergeți voi la preot, ori vă vin niște doctori acasă, ori mergeți la doctor, deci s-au grupat popii pe sănătate, acolo unde sunt probleme, da, vedeți că a căzut și necazul aici pe așternut, asta nu înseamnă că nu mai dați de cap, dar aveți o mică supărare, îndoială pentru sănătate. Cert este că veți avea totuși niște doctori sau oameni de stat, orice ar fi, pentru care ați suferit o situație în care ați suferit mult, își găsește soluție în această săptămână, da, mă refer ori la foarte mult îmi cade sănătatea aici, da, oricum vă reglați cu niște acte sau pe sănătate în această săptămână, vă faceți un dosar, faceți acte, ieșiți la pensie, ceva care întârzie din luna a șasea sau a șaptea, dar ce credeți, uite, deja au început să se să se dezlege lucrurile, să se lumineze și drumurile voastre. Altele dintre voi plângeți după o femeie de verde, dar asta nu înseamnă neapărat că a murit. Poate cineva care va sprijini sau vă sprijină și o să-i duceți dorul pentru căi ca de schimbare pe drumuri, deci asta înseamnă că va pleca de lângă voi, da, sub orice formă, da, deci sub orice formă, dar este o tipă care ține la voi în orice caz. Aveți sprijin pe dragoste, văd că lucrurile nu merg perfect, dar totuși există aici, suferiți poate și din cauza unui bărbat de roșu ca voi, de exemplu, da, un bărbat de roșu care este ca, deci este ca voi, suferiți din cauza dragostei, din cauza lui. El a fugit cu o femeie, are pe cineva, dar nici cu acea femeie nu va rămâne. De asemenea, noroc pe dragoste, v-am spus înainte, aveți și cu un brunet cu ochii negri și chiar și cu un bărbat de tobă. Chiar dacă nu sunteți căsătorite cu ei, sunteți doar în relații sau în... Văd că aici cineva are chiar și câte doi și vă mai caută încă unul. Deci sunt trei oameni care tot vă dau mesaje sau vorbiți. Vreau să zic că lucrurile sunt, sunt ok zilele acestea. Atât aici sănătatea sau plângeți chiar sau sunteți supărate și pentru boala unei femei de verde, poate fi și asta v-am spus. Bănuții se cam împuținează, aveți grijă la bani, dar tot o să luați, chiar dacă nu vor fi foarte, foarte mulți. Totuși aveți realizare de dat. Haideți să vedem mai departe cu actele astea aici. Sunteți supărate în continuare pentru bani. V-am spus, aveți grijă la bani, dar să nu vă fie frică că totuși vine realizarea asta. Ceva veți reuși. Zilele astea sunteți un pic... Exact ce v-am spus. Nu mai fi supărate de bani sau de acte, pentru că vă veți rezolva săptămâna asta. Găsiți soluție. Vă ajută un bărbat. Și o parte bărbătească vă va ajuta în relația cu niște acte sau cu acte și bani aici. Deci numai acte și bani îmi cad. Ia să vedem pe sănătate în viitor. Uite, a căzut hoțul, deci nu veți fi neapărat prea bine. Eu cred că e cineva aici care nu se mai face bine. Sunteți divorțată sau văduvă, cele cu sănătatea care suferiți foarte mult, veți merge între oameni de stat, la doctor, vă veți interna și în spinal câteodată, cineva va avea grijă de voi, veți fi mai bine, aveți speranța asta că veți fi mai bine, dar totuși zic eu că 100% nu se mai poate face nimic. Drumuri, ia uite și de la drum bani,
V-am spus eu cum necum cineva vă ajută sau aveți noroc, iar altele dintre voi, într-adevăr că nu toată lumea este bolnavă sau suferă de bani. Uite ce carte frumoasă aici. Faci drumuri, ai noroc de bani, nu știu, te angajezi, îți vin mai mulți bani de undeva, dar tot de la drumuri, ori îți vin, ori pleci și faci bani. Ia să vedem dragostea ta în următoarele zile. Te simți ca o regină, ca o prințesă, acolo unde și iubită, acolo, bineînțeles, unde aveți prieteni și soți, vă veți simți iubite, mai ales dacă sunteți pești sau luna martie sau născute chiar și în luna mai. Pe data de 3 și data de 5, multă fericire. Cele care sunteți singure, o să vă achitați o casă sau vă mutați în altă casă și iar toată lumea va fi geloasă pe voi și în general în viața voastră ați avut oameni care au fost paranoici, da? Foarte discuții, foarte multă gelozie pe voi am văzut. Uite, vezi? Mai trebuie să faci ceva să ieși din starea asta. Bun, haideți să vedem de la îngerii Indigo un sfat. Vise, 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 vise. Visați, visați mult. Uite, autoritate. Asta, autoritatea asta înseamnă soarele. Soarele înseamnă Dumnezeu, Universul. Deci rugați-vă, rugați-vă în continuare că la ceea ce vă rugați o să... Uite, și Arhanghelul Mihail, rugați-vă că vă veți mai rezolva din probleme, dar trebuie să vă rugați foarte mult, se pare că trebuie să vă mai ierte Dumnezeu păcatele sau au fost la unele dintre voi destul de multe, că atâta univers și atâta soare și atâta mi-a căzut aici, e ca și cum nimic nu mai ajunge decât să vă rugați în continuu sau mai mult. Iertați-mă, asta e, a căzut, asta vă spun. Dama de ghindă, dama brunetă cu ochii negri și cu pielea măslinie. Carte luminată de la Dumnezeu, lăsată 4 posturi, ți-am postit, ți-am pus nume de ghicit, astăzi te deschid pentru dama de ghindă, de-o fi de bine să vă luminați, de-o fi de rău să vă întunecați, amin. Haideți să vedem, haideți că vă supără și pe voi, mergeți undeva astăzi, mâine, pâine să vă faceți un act, să vă scoateți un act și nu o să vi-l scoateți, ce-am zis, ghindă. Nu o să vi-l scoateți, aveți întârziere pe acest act. Exact, ia uite ce vă spuneam, aveți întârziere pe acte săptămâna asta sau zilele acestea. Mai dați și bani sau ceva, dar dați degeaba. Iubiți mult sau vă doriți mult să fiți cu un bărbat de tobă, dar ăsta nu e singur, mai are și pe altcineva. Așa că zilele astea uitați de el și, într-adevăr, vă veți angaja unele dintre voi sau se schimbă ceva. Văd aici că lucrați la bancă, careva dintre voi lucrează la bancă și văd că se fac niște schimbări și niște... Nu știu, se schimbă șefii, vă schimbați voi, dar nu voi. Deci cele care lucrați în bancă se vor face, vor avea loc niște schimbări acolo și nu o să vă convină, dar nici nu sunteți supărate. Sănătatea este bine aspectată, ca să nu uit și de ea. Văd că mergeți la niște controle, să știți, veți merge la doctor săptămâna aceasta. Să vă faceți niște controle, probabil că sunteți și în spital unele dintre voi deja sau careva este nu știu, dar nu e nimic foarte grav, da? Vă veți simți bine pe sănătate până la urmă acolo unde sunt probleme.
Careva dintre voi divorțează aici, dar chiar vă pare bine că vă despărțiți, divorțați sau ce faceți în săptămâna asta, veți lua această hotărâre. Altele dintre voi mai aveți o lună sau un an, deci trecerea de la anul ăsta la anul celălalt. Dar eu zic că e luna martie, veți câștiga un proces care trenează de ceva timp, de cel puțin 3 ani. Foarte frumos, în schimb, unele chiar se vor logodi, dar nu știu, e ca și cum ați face o înțelegere cu căsătoria asta. Nu pot spune neapărat că este din interes, dar e ceva care, mă rog, vă puneți de acord într-o chestie. Altele veți merge la o înmormântare sau se face în acest weekend o pomană, pentru că mergeți la o pomană sau la o înmormântare, dar nu vă dau scapul de pereți, ceea ce înseamnă că nu este din familie sau din neam. Una peste alta mai aveți răbdare 2 luni de zile, pentru că orice gândiți astăzi, în acest moment în care voi ascultați acest video, să știți că vă veți rezolva problemele, doar că probabil la unele dintre voi normal foarte greu și de rezolvat, sau probabil că sunt legi sau sunt momente că trebuie să aștepți că nu se poate merge mai repede cum ar fi, nu pot merge lucrurile mai repede, dar ce crezi, chiar îți vei rezolva problemele. Și am aici pe cineva care chiar își cumpără o casă anul ăsta, repede, își face niște acte la un teren, la o casă, exact, ia uite, și bănuți sau vinzi și faci rost de bani, dar faci o schimbare, tot îți cumperi ceva foarte frumos, da? vești bune, în urma și unor certuri, acum sunt bune, dar ai avut discuții multe. Uite, iese soarele, da? Vei avea noroc până la urmă și cu cineva din zodia leu și multă bucurie. Vei avea 2 locuri de muncă de ales, între 2 bărbați de ales, 2 locuri de muncă sau 2 proprietăți. Foarte frumos a căzut cartea pentru tine aici. Ai răbdare, lasă timpul să decidă, nu te forța să faci ceva, pentru că uite, iese soarele chiar și pentru copiii tăi, mai ales dacă ești născută pe data de 18-19, data de 30, vor avea și copiii tăi noroc. De asemenea, vei avea sprijin din partea unei femei din Rac sau Scorpion. Uite, ai realizare de bani, vezi că ai o moștenire care, chiar dacă nu o împarți, nu o împarți, vei avea bani. Am și moștenire aici, vei face niște acte de succesiune, vă spun 100% și chestia asta. Bine, adineauri, într-adevăr, am spus că poate nu e din familia voastră, dar și dacă este, chiar nici nu vă interesează, sau pur și simplu o fi fost cineva foarte în vârstă. Dar în orice caz, indiferent de unde aveți bani, să știți că vă cade chiar și o moștenire sau niște bani dintr-o moștenire. Și aici am spus că este o femeie din Scorpion care vă ajută, vă sprijină, nu știu cât vă ajută sau vă sprijină, că într-adevăr vă dă la spate, dar cu banii ăștia vine cu realizarea asta, probabil că n-are ce să facă și trebuie să vă ajute sau să vă dea partea voastră de bani, că pe urmă vă cade moartea în relația cu ea. Sau aveți vreo mătușă, Tamara, care face niște schimbări în acte și veți avea stabilitate. Uite-te și tu ce frumos îți cade, cu banii, cu realizările, cu casa, cu mutările, cu acte, cu moștenire de undeva, de la cineva care a murit, habar nu am. Dar uite-te și tu cu ce stabilitate rămâi după aceste acte. Să dea Dumnezeu să se întâmple în aceste zile chestia asta. Poate chiar este și cineva care deja lucrează la chestia asta, dar totuși văd și întârziere. Eu zic că mai durează vreo 2 luni. Vezi că rămâi și însărcinată acolo unde ești căsătorită, sau fata ta poate, da, să rămână însărcinată. Nu știu ce faci în următoarea perioadă, vei fi foarte fericită, îți schimbi atitudinea, hainele, coafura, te deschizi la păr, îți faci ceva. Și într-adevăr vei fi văzută ca o prințesă, ca o
regină, mai ales dacă ai iubit în luna noiembrie, născut sau poate ziua ta în luna noiembrie și lumea te vede, te schimbi, îți faci ceva, îți pui meșe, te văd cu un păr mai lung decât cel care l-ai, deci clar îți faci ceva. Bineînțeles, nu e valabil pentru toată lumea. Și da, va veni un copil și în familia voastră, cele care sunteți singure, după un anumit eșec, văd că vă vin bani, iarăși vin aici bani, vezi, ia uite, câștig la jocuri de noroc, dar eu nu vă spun să vă duceți la jocuri de noroc, eu vă spun că aveți câștig, veți avea noroc de bani, poate închiriați și o casă sau ceva. Sunteți supărate pentru o dragoste mincinoasă, cele care sunteți singure, vedeți că sunteți mințite în continuare. Iar acum să scoatem și un sfat din partea îngerilor Indigo pentru aceste două zile. Uite, au ieșit două. Arată apreciere pentru toți de lângă tine care te sprijină și te ajută și fii prietenoasă, da? Și fă-ți prieteni, vezi că ai să cunoști lume nouă în această săptămână și, da, ar trebui să îți păstrezi cunoștințele pentru că dacă mie îmi spune chestia asta să-ți păstrezi cunoștințele, înseamnă că vei mai avea nevoie de ele. Vă iubesc, vă îmbrățișez, vă doresc zile senine și ne reauzim la următorul videoclip. La revedere!